Misiunea mea și a echipei de peste 100 de operatori pe care îi coordonez este să punem în aplicare tehnologii avansate de producție a cartonului ondulat, care să rezulte în ambalaje inovatoare. Avem la dispoziție procedee și infrastructură digitală și verificare online a parametrilor de calitate FIT și de conformitate culoare spectrofotometrie. Întregul flux de producție este configurat în mod optim în acord cu normele de siguranță. Cooperăm cu cei mai prestigioși furnizori de tehnologie pentru a ne asigura de cea mai bună bază de producție. În fabrica din Timișoara producem anual zeci de milioane de metri pătrați din carton ondulat de cea mai bună calitate. Obținerea performanței nu este întâmplătoare. Este rezultatul expertizei unei echipe bine formate de-a lungul anilor și a proceselor DS-MIT aplicate. Unul dintre ele fiind acela că noi verificăm hârtia folosită în producția de carton din punct de vedere al performanței pe care o poate oferi și nu doar niște parametri generici precum gramajul. Aceste detalii fac diferența. Fiecare zi este un exercițiu atent de orchestrare a activităților în așa fel încât să obținem rezultate în mod eficient și sustenabil. Comunicarea deschisă și apropiată la nivel de echipă ne permite un grad mare de adaptabilitate și flexibilitate. Facilităm buna comunicare, creșterea competențelor profesionale ale colegilor prin asigurare de training în mod constant cu sprijinul echipei noastre dedicate de training. Sunt mândru de ceea ce facem de performanța echipei. Am dezvoltat și am lansat noi produse. Am livrat la standard de calitate, depășind fiecare provocare care ne-a apărut în cale. Am dovedit încă o dată clienților noștri că suntem parteneri pe care se pot baza. Momentul meu de bucurie este atunci când echipa identifică un nou mod de îmbunătățire a unui proces.